Extraordinară discuție cu doamna doctor Monica Pop, pentru din că pauză. Sunt rare și din pauză, nu mai zic. Sunt rare ocazii în care poți să ai acces la astfel de informații și la evenimente importante și pentru a înțelege cum au evoluat lucrurile în domeniul medical după 1990, dar și ce poate să definească o personalitate ieșită din comun. Vorbeam de căsătorie. Acolo ne-am oprit. Aveți 40 de ani de căsătorie cu soțul. Pare un om extrem de fin. Așa și este. Foarte bun la suflet. E un om deosebit, m-a ajutat foarte mult. Îl vedem în aceste, da. Imagine, domnul Mircea. Inginer chimist, face cercetare chimică. A fost dragoste la prima vedere. Chirurgie, imediat vă spun, chimie organică, asta e cea mai înaltă treaptă a chimiei. Da. Și discipolul profesorului Nenisescu, a avut cel foarte mare noroc că a avut ocazia să se întâlnească asemenea oameni. Și lucrând la Centrul de Chimie Organică, CD Nenisescu, așa se numește. Nu chiar la prima vedere, dar în orice caz. Deci s-a întâmplat așa. Eram rezidentă la chirurgie la Floreasca, într-o gardă, și mama lui s-a internat cu o suspiciune de cancer de sân care s-a dovedit a nu fi. Și eu am fost mâna a treia acolo. Și mama lui fiind internată acolo și pusese ea la cale ceva, că e clar, l-a chemat seara să-mi aducă niște flori sau nu știu ce. Și el a venit și ne-am întâlnit așa și asta a fost primul... era o gardă mai ușoară acolo, nu sunt gărzile ușoare, dar s-a întâmplat, așa a fost să fie. Și am stat de vorbă până la două noaptea, nu niciodată. Asta fiind ora 8 seara. Deci foarte mult. 6 ore. Deja era ceva. Pe urmă, foarte drăguț. L-ați plăcut? Da. Da. Râd de altceva. Mama lui s-a externat, era înainte de Crăciun asta. Da. Mama lui s-a externat și în ziua de 1 ianuarie, așa, am uitat să vă spun drama vieții mele, că a murit bunica. Bine, sigur, bunica mea nu a putut să trăiască oricât. Avea 87 de ani deja. Uh-huh. Dar a fost îngrozitor. Am găsit-o într-o zi, într-o dimineață, fără viață, la baie și n-am cuvinte. Eram foarte depresiv atunci. Adică a urmat o depresie mare și, mă rog, în sfârșit, viața mea s-a dat peste cap atunci. Da. Și era în perioada asta. În ziua de 1 ianuarie, mama lui mi-a dat telefon și mi-a zis: drăguța mea, te rog frumos să poftești mâine la noi la masă. Eu dormeam când mi-a dat telefon. Și m-am trezit și am dat telefonul mătușii mele, surorii mamei. Și am zis: mama, îi spuneam și ei așa, m-a invitat Madame Pop, dar eu nu mă duc. Mă duc eu în casă unde este un bărbat? Un băiat tânăr, așa, neînsurat, poate el are treabă și are, nu știu, și-l ține mai căsă acasă că vin eu. Nu vreau. Și mătușa mi-a zis: dar ce, mama, e sălbatică? Dar e vreo obligație? Dacă te duci, nu e nicio problemă. Și m-am dus. Și părinții lui, deci, ei stăteau pe bulevardul Primăverii, exact vis-a-vis de Ceaușescu, socul meu cândva a fost viceprimar și de-aia stăteau acolo. Uh-huh. Și l-a trimis, pentru că nu era voie să intre pe străzile alea, în sfârșit. Și l-a trimis viitoarea mea soacră pe Mircea să mă aștepte. L-am văzut din autobuz, erau doi oameni în autobuz. L-am văzut din autobuz că e nervos. Fără discuție. Și eu pot să vă spun, dacă vă cunosc, și cum puneți mâna pe clanță, dacă sunteți nervos sau bine dispus. Da. Și am văzut că e nervos. Și nu m-am înșelat. Mă rog, m-a condus așa, politicos, nu știu ce. Și îi spuneam: dumneavoastră... Când am ajuns acasă, viitoarea soacră pusese o masă frumoasă așa, norocul era că avea el un nepoțel, sora lui avea un băiețel mic și a fost salvarea mea, m-am jucat cu copilul, pentru că mă simțeam foarte jenat așa. Băiatul, când l-am văzut nervos, zic că stau fi având treabă și întâlnire cu cineva și îl ține mai căsă acasă, că vin eu, nu se poate așa ceva. Și l-am zis, a fost foarte drăguț, a zis: probabil că ai văzut că nu sunt bine dispus, și mi-a intrat ceva în ochi, dacă puteți crede așa ceva. Și era adevărat. Deci socrul meu era profesor universitar la Politehnică, la catedra de transporturi, de cale ferată. Și avea o... Un șpanul, ce o... Imediat vă spun. Avea socrul o lupă cu care examinau șinele. Uh-huh. Și lupa aia era, avea o coadă atâta și lupa era cam așa. Și am zis: aveți o lupă sau ceva? Mi-a dat lupa de cale ferată. Și m-am uitat și avea un pai. Un pai. Cum să spun? Înfipt în conjunctivă. Groaznic. Nu știu de unde l-a găsit. L-am scos de acolo, deși nu mă pricepeam foarte bine, că încă eram medic rezident, nu intrasem încă la oftalmă. Și am scos ăla de acolo și toate lucrurile, deci așa a fost primul impact. M-a condus acasă. Stați să înțeleg, i-a scos paiul viitorului soț? Da.
Deci la prima întâlnire, la el acasă, absolut, i-a spus absolut, un pai din nou? Absolut. V-am spus că l-am văzut că e nervos. Și el era nervos, că eu credeam că e nervos de cu totul altceva. Era, era iritat, normal să cred o problemă așa. Fizică. Un băiat tânăr, nu știu ce, are și el probleme și îl ține mai căs acasă, da, că vin eu în vizită. Și asta a fost... Bine, bine că mi-a spus, pentru că vă spun, mă simțeam foarte jenat așa. Da. Nu era ceva plăcut. Bun, m-a condus acasă și de acolo încolo... Am rămas, ne-am întâlnit, mă rog, de multe ori și așa, la un moment dat ne-am mutat împreună și când am văzut eu că lucrurile merg așa, am dat telefon mamei și am zis, te rog frumos să vii la București, pentru că am cunoscut pe cineva și probabil că vom rămâne împreună, să știi și tu. Și a venit mama cu avionul, m-am dus în pauză și ați râs, și e deși de râs. Când l-a văzut prima dată, soțul meu are 1,90 m, când l-a văzut prima dată, a zis, dumneata, ai avut o pneumonie, maică mea fiind pneumoftiziolog. Și el a zis da. Și fără examen, fără CT. Fără nimic. CT în aeroport. Deci prima dată când l-a văzut incredibil în viața asta. Și a zis, da, doamnă, am avut o pneumonie gravă în armată, e adevărat. Nu mă credea nimeni, pentru că seara făceam 40 febre, dar ziua nu. Și ei au crezut că fac circ și fac nu știu ce. Mă rog, s-a rezolvat până la sfârșit. Și a zis să vii să te văd la raze, pentru că și chiar avea urmă acolo, o simfiză se numește. Mă rog, în sfârșit, colegii care știu, înțeleg ce spun. Deci o aderență. Deci avea perfectă dreptate. Și mama a stat cu noi vreo două zile și, mă rog, l-a studiat probabil, eu n-am observat. Și după două zile, sora mamei ne-a invitat la masă și acolo mama i-a spus, domnule, eu văd că ești un om serios, sau cel puțin așa mi se pare că ești matale, aș vrea să stăm de vorbă între patru ochi. Și ce bine, și au mers într-o bucătărie și eu și cu mătușa mea m-am scuzat la ușă. Eram foarte curioasă, crezând că o să mă laud de maică mea de nu se poate. Mama mea i-a spus numai lucruri rele despre mine. Rele așa. Vezi că Monica e mai rea de gură. Doamnă, nu e nicio problemă, ne împăcăm foarte bine. Zice, vă împăcați foarte bine pentru că ea e depresivă acum, dar ea nu e ea. Ea acum e altcineva. A pierdut-o pe bunică, sa bunică s-a crescut-o de când a deschis ochii. A stat cu ea. Deci nu discutăm, nu e ea. Eu spun încă o dată, o să te trezești într-o zi și o să vezi. Doamnă, vă rog încă o dată, noi ne împăcăm. Bine, lasă-mă cu păcatul. Să știi că nu e o mare gospodină. Zice, doamnă, dar nu vreau să-mi facă rasă cu portocale. Nicio problemă. Asta-i spunea el. Da. În timpul discuției. Sigur că da. Da. Să știi că iubește foarte mult meseria și o să lipsească mult de acasă. Face gărzi. Și a zis, doamnă, am 32 de ani, am stat singur până acum. Stau, dar nu e nicio problemă. Mi se pare incredibil. Practic, ce vroia mama noastră? Imediat, o să vedeți imediat ce voia. Imediat ce voia. O să vedeți. Și, mă rog, a găsit ea tot felul. Bine, nimic. Nimic. Mai rar. Singurul lucru care era adevărat din tot ce a spus, sau era adevărat tot ce a spus, dar nu era ceva rău. Singurul lucru care era adevărat era că eram foarte depresivă și am ieșit foarte greu. Moartea bunicii a fost ceva absolut... Nu mă înțelegea nimeni, domnule Iescu, pentru că bunica avea 87 de ani și zicea unii, ce așteptai? Bunica mea era universul meu, era tot. Și vă spun, părinții mei m-au lăsat la ea când aveam 6 săptămâni. Și ea a fost pentru mine tot. Eu mă întâlneam cu ai mei o dată pe an, într-o vacanță, sau nu știu ce, bunica mea era absolut tot pentru mine. Am avut o problemă din cauza asta la școală. O să vă spun și aia dacă mai avem timp. Și, în sfârșit, când a terminat discuția, a zis, bine, domnule, eu ți-am spus ce am avut de spus. Eu vreau să spun un lucru. Eu îți dau un sfat, dar faci ce vrei. Fugi și nu te uita înapoi. Asta i-a zis mama dumneavoastră, mama mea i-a zis, Gina. Bineînțeles, fugi, mama mea. Frate, dispari. Dar să știți că ardelenii așa sunt. Așa. Bun. Și a zis, eu încheiem discuția asta, eu am înțeles. Eu vreau să spun un singur lucru. Și cu asta, gata. Mergem dincolo. Eu, reclamații ulterioare nu primesc. Să nu vii după aia să-mi spui, pentru că ea o să trezească într-o zi, o să fie tot așa bleagă și nu știu ce vezi matale acum. Ce drăguță și... Deci asta era în decembrie, bunica murise în octombrie. Și eram terminat. Deci eram altcineva. În sfârșit. Și a zis, doamnă, încă o dată vă spun, noi ne împăcăm bine... Tatăl meu a venit cu trenul în aceea zi și când a coborât din tren și ne-a văzut, a zis, copii, să fiți fericiți, tatăl meu n-a zis nimic negativ. Când s-a terminat discuția, am spus, mama, am ascultat la ușă. N-ai găsit un cuvânt bun despre mine să spui nimic? Nimic. Mama a zis așa și avea dreptate. Dragul mami, acum el vede numai alea bune. Să știe că ai și mai puțin bune. Bine. Mi se pare un marketing rezonabil. Absolut, da. Absolut. Suntem căsătoriți din 81, deci împlinim 41 de ani. Niciodată nu s-a pus vreo problemă de alt gen. Soțul meu m-a sprijinit întotdeauna. E un om absolut extraordinar.
citește absolut tot timpul. Asta vă spuneam în pauză, că dacă vreți să-l întrebați ceva... Care a fost noastră ca și cuplu? Cine a cedat mai mult? Pentru că sunt foarte multe relații în care bărbații și femeile sunt în competiție. Nu e ușor să... Și sunt într-o competiție dură. Cine e șeful, de exemplu, în casă sau... Ce s-a întâmplat la noastră? Depinde la ce, mă întrebați. Depinde la ce. De exemplu, mi-am luat permis de conducere fără să știe, pentru că m-a descurajat tot timpul. Nu se poate. Tu ai mintea calată pe altceva. Hai să te gândești la cazuri, la nu știe, cine știe ce faci. Și am zis, da, bine. Și într-o zi, am luat un tico. Și când am venit acasă, a zis, al cui e ticul ăla? Și zic, al meu. Cum al tău? Așa, e al meu. Am mers cu el, cu tico, de câteva ori, pur m-a zis, nu e ok. Lasă-te de chestia asta, că nu merge. Cine știe ce faci? Și într-o dimineață am plecat la 6, am scurat o paia mică și am zis, fii atentă, eu plec cu mașina să nu credeți că a furat-o careva. Și știți cum mergeam, domnul Ionescu? Așa. La 6 nu era nimeni pe stradă, da. Dar când am venit acasă, era 1:30, atunci veneam mai devreme, și mi-era o teamă, mă uitam numai în dreapta și în stânga, m-am obișnuit și totul a mers perfect. Deci acolo m-a descurajat. Da, în rest... În alte părți spuneți că v-a susținut vai enorm. De mine, tot. Fă doctorat. El avea doctorat de la 29 de ani și premiul Academiei. Fă doctorat. Oameni de știință... De vătămare fizică, să nu pățiți ceva. Bineînțeles. Aia cu mașina. Mă rog. Da. Fă doctorat. Urcă treptele universitare. El trăia și într-un mediu universitar deosebit. Și primul om care m-a felicitat când am devenit asistent universitar a fost șefa lui de la institut, care mi-a dat telefon și a zis, bravo, e foarte mare lucru, a intrat în universitate, e... Mă rog, au fost niște împrejuri, așa, dar asta vreau să... M-a susținut la tot ce s-a putut. Și mă și întreba, pot să-ți ajut cu ceva? Să scriu eu anatomie, de exemplu, sau știu eu ce? Întotdeauna, deci a fost foarte alături. Iar copilul, noi am făcut fetița după 6 ani, după ce ne-am căsătorit, pentru că așa am vrut. De ce? Eu n-aveam post. Și am zis, unde facem un copil, cu ce bani și unde ne ducem cu el? Uh-huh. Ce? Și am așteptat să am eu și să câștig și eu un post și să pot să lucrez undeva. Aveam două opțiuni, să mergem la Oradea sau la Piatra Neamț. La Oradea avea el niște rude, la Piatra Neamț erau ai mei. Și oricum era nevoie de oftalmolog, dar mă rog, așa a fost. Am avut șansa să intru în catedra domnului profesor Mircea Olteanu și lucrurile s-au schimbat din toate punctele de vedere. Și am zis, acum da. Încă o dată vă spun, a fost alături de mine în orice demers am făcut. Nu m-a întrebat odată sau să-mi interzică ceva. Niciodată. Eu vreau să mă întâlnesc cu fetele, du-te și întâlnește cu cine vrei. Nu avea niciun fel de problemă. Cu oricine. Și vă spun că tot ce am vrut să fac, am făcut. Asta era și condiția, că asta i-a spus maică mea. Fii atent că o să o conduci, ma tale. Și a zis, domnule, dar nici nu vreau. Nu vreau să conduc. Ea face ce consideră. Și așa s-a și întâmplat. Și până la urmă, iar el, asta a fost ca să râdeți, da. I-am zis așa, eu vreau să spun un lucru. Dacă vrei să faci ceva, treaba ta. Dar eu nu vreau să știu. Deci, mie dacă mi-ai spus că vii la ora 3 acasă, vină la 3 fără 5, te rog, că altfel mă sperii. Și așa face orice fel, sau cel, cred că eu, orice fel de medic care face urgențe se teme de astea. Și am zis, eu să știu când vii. Și încă o dată, vrei să faci ceva? Eu nu vreau să aud și nu vreau să cunosc lucrul ăsta, să nu știu. Restul faci ce consideri. A zis, vai de mine, dar așa crezi despre mine? Zic, nu cred așa. Mă rog, sunt multe lucruri de povestit. Nu n-ați avut competiții majore, asta înseamnă unul cu celălalt. N-am avut, că n-am avut de ce. N-ați avut dar de încă o dată vă spun, fiecare l-a împins pe celălalt. Eu îi spuneam, el era CP2, așa se numește la ei. Treapta cea mai înaltă e CP1 la care n-am mai ajuns. Și atâta l-am certat pentru asta. Te rog frumos, fă și tu. Deci CP1 înseamnă profesor. Uh-huh. CP2 înseamnă conferențiar. N-am mai apucat să mai facă, pentru că, vă spun încă o dată, el e un tip mai comod. El citește tot timpul mult, foarte mult, foarte mult și vă repet, orice vreți să-l întrebați, știe. Din toate domeniile. Se pregătește. Nu o să mai avem foarte mult timp la dispoziție, mi se pare foarte important ce ați spus, dar pentru că am rămas dator față de cei care se uită la noi cu răspunsul la o întrebare pe care v-am adresat înainte. Ce ați găsit în ochii oamenilor, după mii de intervenții? Cele mai ciudate lucruri pe care le-ați scos, obiecte? Pasiunea mea în oftalmologie, deci acum sunt supra-specializări, fiecare are o inclinație către ceva, către retină, către glaucom, către ceva. Pasiunea mea au fost urgențele, mi-au plăcut întotdeauna, pentru că aveam și formație din asta, de asta am și făcut gărzi la urgență, atâtea și atâtea și atâtea, și pot să vorbesc de acolo, pot să scriu o carte. Aici, sigur că sunt tot felul de lucruri la care oamenii nu se gândesc. Am scos din ochii oamenilor ce vreți și ce nu vreți. A, ce? Viermi. Viermi. Vii. Viermi, vii din ochi. Vii.
Trăiesc viermi în ochii... Sigur. Eu nu știam, scuzați-mi ignoranța. Ba da. Bine, mă gândeam la bacterii, la microbi, la... Ce vă povesteam înainte, era o filarie, deci o filarioză, un ofițer a venit, dar nu e singurul, am văzut mai mulți pacienți cu așa ceva, care arată poate ca un fir de 20 de centimetri? Avea 14. 14 am exagerat, 14 centimetri, da. Și era viu. Și s-a pus într-o placă Petri cu ser fiziologic și se mișca acolo. Ce provoacă acest vierme în ochii oamenilor? Păi, în primul rând că poate să provoace mai multe lucruri, dar ăsta era încolocit sub conjunctivă și mi-era frică că fuge de acolo. L-am crăpat repede acolo și am scos. Mă rog, în sfârșit, poate să provoace multe lucruri. Și poate să fugă în cord sau în creier sau nu știu unde. Am avut noroc că am putut. Am scos și vierme viu, dar mă rog, era alt gen de o doamnă în vârstă care fusese lăsată în casă singură și care era într-un fel de comă, dacă vreți așa, și a depus o muscă acolo și era un vierme atâta, oribil, oribil. Știu că asistenta a fugit afară când a văzut ce era să facem. Asta este situația. Ace de gămălie. Vă spuneam că unul din colegi a scos de la un pacient un nasture, o jumătate de nasture din ăla cu 4 găuri. Nasture din ochi? Din ochi. Și culmea este că nici n-avea urmă. Categoric a intrat accidental, că doar nu s-a născut cu nasturele noastre. Vă dați seama? Nu știu cum a intrat, a intrat pe undeva. La vreun șpriț, cazi, fructe, ace din astea curbe au făcut foarte mari nenorociri alea, să știți, se numeau invizibile și suflau copiii printr-un cornet groaznic. Accident. Deci am văzut mulți lucruri nenorociți, adică ochi nenorociți de așa ceva. Deci urgențele sunt șurubelnițe în ochi, săgeată în ochi. Nu am cuvinte să vă spun. De violență, bănuiesc. Nu, era un copil care avea și care era de la Florești, Prahova și care a stat cu anestezie locală, că atunci n-aveam anestezist. Și vreau să vă spun că am făcut un șantaj ordinar, în ce sens? Când era domn profesor Mincu, noi nu aveam anestezist decât doi angajați, dar care când se termina operația plecau acasă. Și venea seara o plagă și ce era să faci cu ea? Trebuia operat. Cum? Cu ce? Și veneau de acasă, dacă puteau. Și m-am dus la domn profesor Mincu și i-am spus... Domn profesor, mi-a promis că îmi dați anestezii și a zis, pleacă de aici, că am astăzi întâlnire cu ministrul, nu știu, sănătății din Boemia. Și zic, bine, dar vin mâine și mă pun aici la masă și mi-aduc mâncare și apă, pe cuvântul meu vă spun că e real. Și ori mă dați afară, ori îmi dați linie de anestezie. 20 de ani au umblat predecesorii mei să primească gardă, adică linie de anestezie, că trebuia bugetată. Și nu le-a dat. Și am zis, eu n-am altă soluție, vă rog frumos încă o dată. El știa că am dreptate, că a avut o fată care lucra la noi la spital, fată foarte serioasă și știa că am dreptate. Și vă spun, a zis să plec de acolo, bine, plec. Până am ajuns la spital, mi-a dat Mircea Beuran telefon, care era șeful direcției de asistență medicală și mi-a zis, a dat linie de anestezie. Nu mi-a venit să cred, s-a schimbat viața perfect și total pentru noi, pentru că dacă venea cineva cu o plagă, n-a putut să-l operez decât a doua zi. Și copii, cum să operezi fără anestezie generală? Asta înseamnă să ai determinarea necesară pentru a obține astfel de lucruri. Am avut curaj, domnule. Ați trecut prin multe, nu mai avem timp. Putea să zică, du-te. Ați învins cancerul. Nu știu ce a fost cel mai greu atunci, în acel moment. Ce a contat cel mai mult la dumneavoastră, nu știu. Bănuiesc eu, în primul rând, propria. Am considerat întotdeauna că este foarte nedrept din punct de vedere al destinului. Am făcut atât bine în viața mea, așa cum sunt eu, și n-am considerat că e drept. Asta e situația. Așa se gândește orice pacient care află așa ceva. Pe momentul ăla, știți cum, am avut noroc și acolo, în ce sens? Pentru că atunci când am aflat, și am aflat din biletul de externare, colegul meu nu a avut curajul să-mi spun. Mircea Beuran m-a operat, excepțional, n-am cuvinte. Și ultima operație, care era a patra, domnul profesor Irinel Popescu. Și trăiesc pentru că există ei. Și pentru că există doamna profesor Rodica Angel, care este colega mea de grupă. Ea era cea mai cuminte din grupă și eu eram cea mai puțin cuminte. Dar uite că s-a întâmplat așa. Vreau să vă spun un lucru. Exact ce a spus și colegul dumneavoastră când a început, și anume, a scăpat de o boală necruțătoare. Să nu mai spun niciodată nimeni așa ceva, pentru că eu sunt aici. Nu e necruțătoare dacă sunt aici. Și vreau să vă spun așa, niciodată cei din media să nu folosească boală letală, boală necruțătoare, să spună că e o boală foarte severă, că așa e. Dar nu necruțătoare. Să știți că unul care n-are niciun fel de studii, când aude așa ceva și știe că are cancer, merge și se aruncă de la etaj. Păi de ce să mai trăiesc dacă e necruțătoare? Nu e ok. Deci, boală severă. Am trecut prin multe. Am făcut șoc anafilactic la una dintre citostatice. N-am scăpat de citostatice niciodată. Nici acum. Da? Și acum urmați? Da. Dar asta este situația. Au condus foarte bine tratamentul. Eu, doctoriță... Sunteți clar un învingător. Tânără.
s-a întâmplat așa, doctorița Ionela Băzu, doctorul Constantin Teodor au avut grijă, deci oameni care sunt, știți ce am văzut acolo, lucruri extraordinare, oameni care trăiesc cu cancer pulmonar de 5 ani, de 10 ani, de nu știu ce, și mortalitatea la clinică, asta e o clinică privată, dar care are contract cu statul, vorbesc de clinica oncologică, mortalitatea acolo e foarte mică, eu nu știu, îi știu pe mulți bolnavi de acolo, că au mers concomitent cu mine la tratament și așa, nu știu, să fi murit mai mult de 20% maximum. Înainte era 80%. În România încă se întâmplă lucruri extraordinare din acest punct de vedere și am avut privilegiu să le filmez și în mediul online, pentru mediul online, și am descoperit chestii de genul ăsta. Sunt clinici care s-au extins în afară, plecând din România, despre care nu vorbește nimeni. Știți ce mult a contat că am ieșit în media să vorbesc despre asta și să spun că boala asta nu e o boală necruțătoare și nici letală dacă o iei din gripă. Pe mulți să abordeze și... altfel povestea. Exact, ci oamenii să aibă curaj să trateze. Mai avem foarte puțin timp și o chestie la care țin o întrebare. Ați taxat foarte multe aspecte controversate ale pandemiei. V-ați poziționat împotriva unor abuzuri, a unor exagerări. Și acum cred la fel, sigur. Care au ținut mai degrabă de un marketing al celor de la Big Pharma și așa mai departe. Ce vi se pare realmente inacceptabil sau oribil sau nefiresc din punct de vedere medical, în modul în care încă sigur se mai gestionează comunicarea, pandemia? Comunicarea defectuoasă și strategia asta de a ascunde niște lucruri, pentru că gândiți-vă la în fiecare moment, scria pe toate televizoarele, s-au îmbolnăvit atâția, au murit atâția. Dar nu scria nicăieri că sunt 100 de mii care pleacă acasă vindecați. Și rata de mortalitate este mică. La noi a fost în cea mai rea perioadă 3%, să dea Dumnezeu să nu fi fost niciunul. Și nu trebuia să fie. Dacă ar fi făcut ce trebuia respectiv să facă testare, nu v-ați întrebat niciodată de ce tot vestul este vaccinat și tot vestul este infectat, dar nu mor? De-aia, pentru că fac testare și află din pripă. Și dacă o să întrebați un infecționist, o să vă spună că toți cei care au murit sau care au ajuns cu forme foarte grave, au ajuns foarte târziu la spital. Asta de descurajare, de vorbit rău despre spitale, o mare gafă, nu e adevărat. Eu trăiesc pentru că sunt spitale și nu numai eu. Eu am ajuns la 11-a zi în acest moment la spital și bine că m-am dus. A 11-a zi? 11-a zi. După ce a debutat boala? Da. De ce? Pentru că am zis că Omicron e o formă ușoară. M-am luat după marketing. Și m-am trezit în 8-a zi că revine. Nu știu că am avut Omicron, poate am avut un pui de Delta. Trebuia să cere secvențiere, măcar să știți. Am avut un pui de Delta, trebuia să fac asta. Sunt convinsă. Și am făcut pneumonie. Și la pneumonie mi-au dat ce trebuie și m-au scos din situația, dar nu știu ce se întâmpla dacă nu mă duceam. Adică încă după atâta timp, eu sunt unul dintre cei care a reacționat târziu. Nu m-am dus din prima zi cum ar fi trebuit. Deci sunt foarte mulți în situația asta și vă spun încă o dată, eu cred că credibilitatea era mult mai mare dacă spuneau adevărul din toate punctele de vedere. Dar am văzut cum se poartă cu oamenii, m-au tratat ca pe toți ceilalți, cu aceeași grijă, la domnul Ionescu, toți pacienții pe care i-am trimis, pentru unii am vorbit, pentru unii nu am vorbit, toți au spus același lucru și au salvat unul dintre prietenii noștri apropiați în comă. Era când a ajuns acolo, e triplu vaccinat, a ajuns în comă acolo, este în viață, face recuperare acum și este foarte bine. Și asta vă spun, toți mi-au spus același lucru. S-au purtat ca niște Dumnezei cu noi și oamenii să aibă încredere, pentru că prostia de a sublinia numai lucruri negative îi duce pe oameni să n-aibă încredere și este o mare, mare greșeală. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezență în cadrul acestei emisiuni. A fost realmente o onoare, un privilegiu, o plăcere. Și pentru mai mine. Aveam de discutat vreo și pentru ore mine. Jumate, vreo mai două, facem o dată vreo o emisiune. Dar mai avem ocazia de toată discutăm noaptea. Această cred că nu ne ar și pe problemele astea. Acum, că mi se pare foarte important ce se întâmplă acum pe Omicronul ăsta și n-ar trebui lăsate dacă așa. Dacă o fi Omicron. Dacă o fi, da. Mulțumesc mult. Și eu vă mulțumesc. Toate cele bune. Ne revedem mâine seară cu ediție excepțională, extrem de fermită, cu dezvăluiri de primă mână și cu afirmații făcute de un personaj politic de mare greutate, nici nu știți despre ce este vorba, așadar nu ratați ediția de mâine în seara de la ora 21. Toate cele bune!